Și eu, Mișa, ai vândut Audile? Da, eu am vândut Audi, deja că ne-am luat Audi. Ne fac transport, dar n-am avut de farmă. Ia, mă, dar cu asta parcă e rachetă, ui. De unde ai luat? Ei, da, pe centrală, am fost pe la Moldova. Ia, și ok. Ei, vezi cu Audi. Dar și ăsta e fără discuri tonul, văd. Ți-i cam slab roata, vezi, nu târâi într-o parte. Ai, nu mă mai tărâi. Dar și faci tu? Băi, să strica GPS-ul și știi, nu merge одноклассники la transfer. Vezi, grești fără rusismi. Nu ne pui doi pe одноклассники. Вообще, скинь коленвалус. Варцеп. Filtru la masă. Dar și aici pistoleță. Și asta. Oricând vreau și o oră să bag înainte. Când veniți ca primoare, putem. Tu când o vieță te înșepi și într-o ăsta, da? Da, asta e subcii. Воздуховно. Sau când vezi vreo balie, dai drumul în apă. Băi, dar Lazar nu pricepe așa ceva să facă. Ei, doar de țâncui crâșca la bac. Și ei așa. Și-i bacul. Și e cherosena nu-i. Să te ajungă? E și închide că să nu propustească. Ia să gază. Dar și la gaz? Da. Văd că e 23,59. Am mai găsit în Bieș la tata niște gaze. Și cum te bagi în echibutca asta? Am din parte ce, scară. A, da? Da, da. Dar și nu s-o hlușit sau și de sching țepul. S-a oprit deasupra la Berlin. Și? A venit la Catov la luat. Așa e znată Merkel. Să facă un talcioc. Merkel și așa m-a găsit. Da? Îți cam rost scaturile, văd. Ori încă s-a de vară. Este SDR, nu dau mătă, îți vechi. Ei, până dau o mătă, văd că e pinjit cositor măzut. Se umflate cu azot, vezi că-ți mui. Ei, la carabăță e umflat. Care mai e, să zâmbrine am pus. Cum îl cheamă? La țună. La țună? Dar ce ai făcut prob cu asta? Văd că s-a oprit tăți să uit la tine, n-am. Interesant, dar nu fiecare ți văd avioane, nu? E bai. Și deja, te să fac un cruc. Hai sui, aia că este loc așa. Unde? Pentru pasajeri. El se ridic deodată în sus și apoi sari gaură. Sau îi dai drumul la rachetă și îți faci vânt. Ei, când eram copil, am mai jucat